Bună, dragii mei! Astăzi vin cu o super rețetă de cornulețe evreiești, rughelach, cornulețe foarte fragede, dintr-un aluat mai deosebit, cu unt și cremă de brânză. Aceste cornulețe se fac în diferite variante. O să vă prezint astăzi două dintre ele. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie și modul de preparare. Pentru aluat avem nevoie de 250 de grame de făină cu 3 nule, 225 de grame de unt rece cu 82% grăsime, 225 de grame de cremă de brânză de tip Philadelphia, 30 de grame de zahăr, puțină sare și un pliculeț de zahăr vanilat. Pentru început, punem într-un castronel 250 de grame de făină cu 3 nule, adăugăm puțină sare, o lingură de zahăr, un pliculeț de zahăr vanilat sau o linguriță de extract de vanilie, 225 de grame de unt cu 82% grăsime. Untul trebuie să fie rece, să fie abia scos de la frigider. Adăugăm și 225 de grame de cremă de brânză de tip Philadelphia și frământăm doar atât încât să omogenizăm și să fie legat. Nu frământăm mai mult pentru că vrem să obținem un aluat fraged. Așa trebuie să fie aluatul după ce frământăm, să fie sfărâmicios, nu trebuie să fie elastic. Înfășurăm aluatul în folie alimentară, îl aplatizăm dându-i o formă dreptunghiulară și îl vom da la frigider pentru minim o oră. Ideal ar fi să-l lăsăm peste noapte. Între timp vom pregăti cele două umpluturi. Pentru prima umplutură am folosit 60 de grame de coajă de portocală confiată, 60 de grame de coajă de lămâie confiată, 60 de grame de merișoare confiate, 100 de grame de vișine confiate, 100 de grame de caise confiate și 50 de grame de alune tocate mărunt. Tăiem fructele confiate și coaja de lămâie și de portocală în cubulețe mici și le amestecăm cu alunele tocate mărunt. În continuare vom pregăti și cea de-a doua umplutură. Pentru aceasta avem nevoie de 100 de grame de gem de caise, 60 de grame de merișoare confiate și 80 de grame de alune sau de nuci. Punem într-un blender alunele și merișoarele confiate și le vom mixa pentru aproximativ un minut. Dăm umpluturile deoparte și revenim la aluat. După circa o oră, scoatem aluatul de la frigider și îl împărțim în 4 părți egale. Lăsăm pe masă o bucată de aluat, iar pe celelalte le punem din nou la frigider. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem aluatul cu ajutorul unui sucitor într-o foaie subțire de circa 2 mm grosime. Cu ajutorul unui capac cu diametru de 29 de centimetri, voi decupa un cerc. În loc de capac, puteți să folosiți și o farfurie așezată cu fundul în sus. Ungem foaia de aluat cu gem de caise și distribuim jumătate din umplutură pe toată suprafața aluatului. La acest model de cornulețe am folosit ca umplutură merișoarele și alunele mixate mărunt. O altă variantă pe care am făcut-o de foarte multe ori este să ungem foaia cu puțin unt și să o presărăm cu nucă măcinată, amestecată cu scorțișoară și puțin zahăr. Cu ajutorul unui tăietor de pizza sau a unei role, vom tăia cercul pe jumătate, apoi în 4 sferturi. Fiecare sfert îl vom tăia în 3, obținând astfel 12 bucăți egale. Rulăm fiecare bucată, începând de la bază și mergând spre vârf. Așezăm cornulețele într-o tavă tapetată cu hârtie de copt, apoi le vom da la frigider pentru 30 de minute. Între timp vom pregăti din cele două bucăți de aluat rămase
cea de-a doua variantă de cornulețe. După ce pudrăm masa de lucru cu puțină făină, întindem bucata de aluat într-un dreptunghi de circa 22 pe 35 cm. Tot acum vom porni și cuptorul și îl vom fixa la 180 de grade pe treapta sus și jos cu ventilație. Punem jumătate din umplutura de fructe confiate pe cele două lungimi ale dreptunghiului și rulăm aluatul din ambele părți spre centru, formând astfel două rulouri. Izolăm rulourile la capete ca să nu iasă umplutura și tăiem pe lung în zona unde se întâlnesc pentru a le separa. Așezăm cele două rulouri pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Formăm și din ultima bucată de aluat rulouri în același mod și le așezăm pe tavă. Dăm fursecurile la frigider pentru minim 30 de minute și între timp vom scoate cealaltă tavă de cornulețe de la frigider și le vom coace la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Punem într-un castronel încăpător 100 de grame de zahăr pudră și tăvălim imediat cornulețele fierbinți. Scoatem și tava cu rulade de la frigider și le crestăm cu un cuțit bine ascuțit la o distanță de aproximativ 2 cm. Tăietura nu o să o ducem până jos, ci doar până la 2/3. Coacem fursecurile la fel ca și pe celelalte, la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Când s-au rumenit frumos, le scoatem de la cuptor și le dăm imediat cu zahăr pudră. Tot acum le vom tăia până jos și le desprindem. Așa arată aceste minunate fursecuri la metru. Sunt ușor rumenite și miros așa de bine încât nu ai cum să reziști tentației. Nu vă mai spun cât de fragede sunt, practic se sfărâmă în mână. Lăsăm fursecurile să se răcorească puțin în tavă, apoi le trecem și bazele prin zahăr praf. Eu voi sări acest pas ca să reduc din cantitatea de zahăr, deoarece copiii mei nu se vor mulțumi ei cu o bucată două. Aceste fursecuri se pot păstra chiar și o lună dacă le ținem într-o cameră răcoroasă, așezate într-o cutie de carton închisă. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper să o încercați și voi și să-mi scrieți în comentarii dacă v-a plăcut. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag!